De 1 iunie, Năvodarul a prins culoare. Membrii Partidului Neamului Românesc au adus zâmbete pe chipurile copiilor din oraș. Aceștia au împărțit baloane și dulciuri tuturor copiilor chiar de ziua lor. Îl vrei, mă? Da. O ciocolățică vrei? Uite, batonul copilăriei. Bine, mulți ani! Hai să-i la mulți ani! E partea prezentului. Toți copiii merită o atenție deosebită pentru a ști cât sunt de importanți și, prin urmare, odată cu relaxarea restricțiilor, dar și încălzirea vremii, micuții au fost încântați de faptul că nu au fost uitați de adulții Partidului Neamul Românesc. Printre aceștia s-a aflat și Matei Nicolae, care, alături de colegii săi, a împărțit daruri micuților. Copii, să fiți sănătoși din partea domnului Matei și partea din Neamul Românesc. Și alt? Și verde mai vrei? De ajuns. Mai aveți... Mai am o ciocolată. În anul 1954, Adunarea Generală a Organizației Națiunilor Unite a adoptat rezoluția potrivit căreia țările trebuie să acorde o atenție deosebită copiilor, motiv pentru care, 2 ani mai târziu, a fost implementată Ziua Copilului. Aceasta a fost marcată ca fiind o zi a fraternității și înțelegerii între copiii de pretutindeni, a activităților dedicate promovării idealurilor și obiectivelor Cartei ONU, precum și a bunăstării copiilor din toată lumea.